Salutare tuturor! În ziua 1636 a războiului din Ucraina discutăm despre atacurile masive cu drone ucrainene asupra regiunii Moscova, impactul acestora, de asemenea despre bombardamentele cu rachete balistice asupra capitalei ucrainene ca răspuns a rușilor. În premieră discutăm despre swarmul istoric de drone ucrainene care au lovit, peste 800 de drone ucrainene care au lovit logistica rusească, în special din regiunea Moscovei. Și, de asemenea, discutăm despre impactul economic al atacurilor asupra depozitelor Wildberries, acest Amazon al rușilor, cu pierderile de capital și active, ce înseamnă distrugerea stocurilor de marfă, cum se va face compensarea vânzărilor și, efectiv, toate problemele pe care le au rușii cu blocajul lanțurilor de aprovizionare și cu presiuni inflaționiste și pe logistica militară. Așadar, începem cu principalele informații ale zilei 1636, care a fost marcat de un război aerian total și fără precedent, definit prin cel mai masiv atac cu drone lansat de Kiev asupra teritoriului rus de la începutul invaziei. În replică, Moscova a dezlănțuit un bombardament sever cu rachete balistice asupra capitalei ucrainene, profitând de criza acută de interceptoare cu care se confruntă, cu PAC-3-uri, interceptoarele pentru sistemele Patriot, cu care se confruntă forțele de apărare ale Kievului cu adevărată penurie. Așadar, vorbim despre un swarm istoric de drone ucrainene, lovitură majoră adusă logisticii rusești, prin care Kievul a executat o operațiune aeriană de o amploare record. Ministerul rus al apărării a raportat doborârea a numai puțin de 822 de drone ucrainene în decursul a 24 de ore. Moscova fiind sub un real asediu, primarul capitalei ruse, Serghei Sobyanin, a confirmat că o flotă de aproximativ 600 de drone s-a îndreptat spre regiunea Moscovei, o treime fiind interceptate chiar deasupra zonei metropolitane, iar atacul a provocat moartea unui bărbat de 83 de ani după ce o dronă a lovit casa privată. Distrugerea Amazonului rusesc este obiectivul strategic principal al Kievului, care a folosit din nou gigantul logistic Wildberries ca țintă. Un depozit masiv de 250.000 de metri pătrați, adică 25 de hectare, din Podolsk, la sud de Moscova, a fost complet scos din funcțiune în urma unui incendiu devastator. Forțele ucrainene au lovit deja 7 dintre cele mai mari 10 centre logistice ale acestei companii, acuzând că rețeaua este utilizată pentru aprovizionarea armatei ruse. Vorbim și despre atacuri deep state și victime în regiune, din cauza raidurilor care au vizat o fabrică de industrie militară din regiunea Rostov, unde un incendiu a pătruns în pădure și a izbucnit mai departe după prăbușirea dronelor, precum și localități din Belgorod, unde bombardamentele au lăsat în urmă 6 civili morți. Și vedem în aceste imagini aceste lovituri fantastice ale ucrainenilor cu drone care au reușit să paralizeze acest comerț rusesc, acest gigant rusesc de e-commerce. А куда он? Пиздец! Я хуею. Ой, да, фонтане. Ебать! Ебать! Может перекинется, на понял, налево будет. Ну вот я вижу уже 3 блока вот слева. А что это тушить?
De asemenea, putem spune că Kievul a fost zguduit de rachete balistice pe fondul epuizării stocurilor Patriot. Rusia, ca răspuns asimetric prin lansarea unui cocktail periculos format din rachete antinavă Onyx, rachete de croazieră și rachete balistice Iskander-M și KM-23 nord-coreene, a trimis alături de aceste rachete încă 106 drone. Atacul lansat în jurul orei 3 dimineața a provocat incendii violente în cel puțin 2 districte din Kiev. O mare parte din piața istorică de cărți Petrovka, din districtul Oblonski, a fost mistuită de flăcări, comercianții pierzându-și integral stocurile. 6 persoane au fost rănite în capitală. Asta ne arată că există o vulnerabilitate a sistemului ucrainean de apărare pe care și președintele Volodymyr Zelensky a recunoscut-o, condamnând atacurile ce au vizat infrastructura civilă, subliniind din nou epuizarea stocurilor de rachete interceptoare PAC-3 pentru sistemele Patriot. Fără aceste muniții vitale asigurate de către partenerii occidentali, Ucraina rămâne aproape complet neajutorată în fața rachetelor balistice rusești de mare viteză. Deci, discutăm și despre vulnerabilitățile ucrainenilor, nu numai despre ceea ce au pățit rușii cu depozitele Wildberries. Bilanțul victimelor din Ucraina, în afară de atacul asupra capitalei, bombardamentele rusești au provocat 3 morți în regiunea Zaporojie și un deces în regiunea de frontieră Sumă. De asemenea, am văzut ieri tensiuni din nou în România la granițele NATO, pentru că au fost incidente aeriene destul de periculoase în proximitatea frontierelor României și, mai precis, un avion de vânătoare F-18 spaniol, aflat într-o misiune de poliție aeriană a NATO, a interceptat și a doborât o dronă care a încălcat spațiul aerian al României după ce a tranzitat Republica Moldova. Pe componenta terestră, intensificarea luptelor s-a menținut la un nivel de uzură fără progrese teritoriale majore confirmate pentru niciuna dintre părți în ultimele 24 de ore. Totuși, Kievul capitalizează succesul recentei contraofensive din direcția Oleksandriivka, prin care a blocat manevre mecanizate ale Rusiei la granițele regiunilor Dniepropetrovsk și Donetsk. Conform statului major al Ucrainei, armata rusă a suferit pierderi record de echipamente tehnice ieri, peste 590 de vehicule și 93 de sisteme de artilerie distruse într-o singură zi, ca urmare a utilizării masive de drone tactice la sol. Și acum discutăm despre impactul economic al atacurilor asupra depozitelor Wildberries rusești. Campania sistemică de lovituri cu drone executată de către Ucraina împotriva gigantului e-commerce Wildberries reprezintă o schimbare majoră de strategie, trecând de la ținte pur militare sau energetice la paralizarea infrastructurii logistice civile cu dublă utilitate din Federația Rusă. Wildberries nu este doar o platformă de retail, ci coloana vertebrală a comerțului intern rus în perioada sancțiunilor occidentale. Iată principalele dimensiuni ale impactului economic generate de distrugerea depozitului din Podolsk și a celorlaltor 6 centre logistice. Pierderi directe de capital și active, și anume costuri masive de infrastructură, distrugerea completă a depozitului de 25.000 de metri pătrați, adică 25 de hectare mai pe românește, de lângă Moscova, din Podolsk, generează pagube estimate la 10 de miliarde de ruble, adică sute de milioane de dolari, doar pentru reconstrucția fizică a clădirii și pentru înlocuirea echipamentelor automatizate de sortare. Distrugerea stocurilor de marfă, pentru că incendiul a mistuit instantaneu milioane de produse finite aflate în tranzit sau depozitare pentru livrare, spre deosebire de atacurile anterioare, cum a fost cel istoric din Șușari din 2024, reasigurarea unor astfel de active masive în Rusia actuală este extrem de scumpă sau parțială, forțând compania să suporte pierderile din rezervele proprii. Compensarea vânzărilor sau a vânzătorilor, Wildberries funcționează ca un marketplace pentru sute de mii de mici antreprenori ruși. Compania s-a angajat legal să compenseze comercianții pentru mărfurile arse, ceea ce pune o presiune uriașă și imediată pe fluxul său de numerar, adică pe cash flow.
Și în cele din urmă discutăm despre blocajul lanțurilor de aprovizionare, supply chain, care are un efect de domino în retail, pentru că Podolsk era unul dintre nodurile centrale, hub-ul central, care deservea întreaga regiune metropolitană a Moscovei și regiunile învecinate. Scoaterea acesteia din funcțiune, cumulată cu cele 6 centre lovite anterior, reduce capacitatea logistică totală a companiei cu un procent semnificativ, provocând întârzieri masive în livrări și o criză de stocuri pe platformă. De asemenea, afacerile mici sunt sufocate, sute de mii de comercianți independenți din Rusia depind exclusiv de aceste depozite Wildberries pentru modelul lor de afaceri. Pierderea hub-urilor înseamnă blocarea activităților acestor firme mici și medii, contribuind la contracția sectorului privat rus, care va avea ca efect presiuni inflaționiste și presiuni pe logistica militară, pentru că prețurile vor crește. Pentru a acoperi pierderile logistice și costurile reasigurărilor care au explodat pentru orice facilitate din vestul Rusiei, Wildberries este forțată să crească comisioanele pentru vânzători și tarifele de livrare. Acest lucru se traduce direct în creșterea prețurilor la bunurile de consum, alimentând inflația deja ridicată din economia de război a Rusiei. De asemenea, va fi perturbată logistica umbrela a armatei, pentru că Ucraina a justificat aceste atacuri, susținând că rețeaua Wildberries este utilizată masiv pentru transportul, distribuția de echipamente cu dublă utilitate, adică uniforme, bocanci, electronică de bază, stații radio, componente de drone către trupele ruse de pe front. Distrugerea depozitelor forțează Ministerul Rus al Apărării să redirecționeze resursele logistice militare proprii, deja supra-solicitate, pentru a suplini lipsurile. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să dați like, să comentați, să distribuiți acest material și să vă abonați la canalul Animatura. Impactul asupra fuziunii RVB și stabilității pieței, pentru că există o vulnerabilitate a gigantului RVB. Atacurile vin într-un moment de vulnerabilitate corporativă după fuzionarea controversată dintre Wildberries și grupul de publicitate rus, formând entitatea RVB. Instabilitatea operațională cauzată de către dronele ucrainene subminează evaluarea de piață a noului holding și speranțele Kremlinului de a construi un Amazon eurasiatic capabil și comparabil cu cel de pe piețele asiatice și în special cu cele din China. Trecem la ziua 1636 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut 1440 de militari, 2 tancuri, 4 vehicule blindate de luptă, 93 de piese de artilerie, iată record, 3 lansatoare de rachete, 2 mijloace de apărare antiaeriană. Ucrainenii au reușit de asemenea să doboare peste 2000 de drone și să scoată din funcțiune aproape 600 de vehicule rusești. Mai discutăm despre noile sancțiuni care ar putea paraliza Federația Rusă, sancțiuni ale Uniunii Europene, care sunt pregătite de către Uniune, spunându-ni se de către Kaja Kallas că este cel mai amplu pachet de sancțiuni împotriva Rusiei de până acum. Șefa diplomației Uniunii Europene, Kaja Kallas, a declarat că Uniunea Europeană intenționează să introducă un nou pachet de sancțiuni împotriva Rusiei în lunile următoare, care ar putea fi cel mai amplu de la începutul invaziei la scară largă. Potrivit acesteia, sancțiunile europene au cauzat deja daune semnificative Rusiei și au lipsit Federația Rusă de peste 1 trilion de euro, adică 1000 de miliarde de euro. Foarte, foarte mult. Și ne întrebăm dacă aceste lucruri se vor întâmpla și rușii vor tot pierde logistică și rafinării, dacă nu cumva Putin se va gândi la un moment dat să apese pe butonul nuclear. Scrieți-ne în comentarii ceea ce credeți. Eu cred că deocamdată nu se poate vorbi despre așa ceva, pentru că virgulă China sau pentru că China, da? Dar vom vedea. Aștept și părerile voastre. De asemenea, vedem în aceste imagini Rusia, care a desfășurat 10 noi baze în apropierea granițelor sale pentru a lansa drone în Ucraina,
potrivit presei ucrainene, care ne prezintă aceste construcții ale Rusiei, extinse pe cel puțin 10 baze militare de-a lungul granițelor cu Ucraina și Belarus, concepute pentru a sprijini lansarea masivă de drone avansate pentru a epuiza și penetra sistematic apărarea aeriană ucraineană. O investigație realizată de publicația britanică The Telegraph, bazată pe o analiză a imaginilor din satelit, a documentelor scurse și a datelor de la compania de analiză DroneSec, ne prezintă faptul că analiștii militari au descoperit 59 de șine mecanice de lansare de-a lungul graniței dintre Ucraina și Belarus. Aceste catapulte montate pe șine înlocuiesc pistele și permit lansarea rapidă a dronelor grele cu aripi fixe direct în apropierea liniilor frontului. Cel puțin 20 dintre aceste lansatoare au un design alungit. Experții notează că sunt concepute pentru a lansa cele mai recente variante de vehicule aeriene fără pilot, de mare viteză și cu rază lungă de acțiune. Unele centre au fost create prin transformarea bazelor militare existente și a aeroporturilor civile, în timp ce alte situri au fost construite de la zero în zonele rurale. Experții estimează că amploarea extinderii infrastructurii de stocare indică faptul că Moscova se pregătește pentru o campanie aeriană prelungită și mai intensă. Doar la o singură bază a fost confirmat spațiu de stocare pentru peste 1000 de drone de atac. Construcția unor amplasamente de lansare suplimentare este încă în curs de desfășurare la mai multe instalații. Așadar, cei care se întreabă de ce nu fac ucrainenii pace, păi uită că rușii nu vor să facă, se pregătesc, vor să investească în război și în moarte. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult!